Am schimbat modul de afișare, ducem așa la ceas. Ar fi așa. Ceas, temperatură, umiditate, ziua, sâmbătă, 30 iunie. Adică mai e stilul românesc. 15 octombrie, vezi? Ora. Bine, că afișate cam repede, dar acum ideea este pare mai ok de iunie. Deci valorile tot așa sunt ca și înainte, aleator. Generată de Arduino. Urmează să conectez la un ceas de timp real. Dar până atunci am pregătit datele, să vedem cum sunt. Și cam așa. Până